ce cu Xena? Nu știu. Salutare rechinilor! Eu sunt Sharkif Și eu, Sharkira. și împreună suntem The Retro Sharkcast. Bine ați revenit la un podcast în care doi rechini își aduc aminte de anii 90 și 2000 și de toate lucrurile care le-au marcat copilăria. Unde călătorim astăzi, Sharkif? Într-o lume... nu mai știu dacă știu într-o lume în care război, crime și zei, intrigi și un sunet care îți instala frica în oase. Mulțumim pentru acest intro, Sharkif. După cum cred că s-a observat, vrem să discutăm despre Xena, prințesa războinică. Da, în română, prințesa războinică, da. Ok. Știi de ce îmi place mie foarte mult acest serial, Sharkif? De ce? Pentru că îmi aduce aminte de un A Very Simpler Time. De o vreme când, lăsând la o parte că televizorul era un lux, un must-have, este din perioada, pentru mine este din perioada unei suferințe pe care sigur o împart cu mulți oameni care astăzi au undeva la 30 și ceva de ani, și anume perioada în care părinții noștri ne foloseau pe post de telecomandă. Și cum te foloseau? Adică îți apăsau pe cap sau... Nu, foarte simplu. Sharkira, ia du-te și schimbă postul. Stai, 1. Nu, de la 2. Nu, de la 3. Ok, hai dă înapoi la 1. E clar că e mai interesant pe 1, da. Da. Și Xena a fost unul dintre serialele la care ne uitam cu toții, desigur, în anii 90. Veneam pereche cu Hercule, dar noi vrem să ne axăm pe Xena. Ok, astăzi. Este într-adevăr un serial care inițial era un spin-off din Hercules, care titlul complet era Hercules The Legendary Journey. Pretty fun, multă acțiune, se plimba prin foarte multe mitologii, deși e clar că cele mai multe influențe sunt cele din mitologia greacă. Apropo că ai zis de Hercules, ăla îmi plăcea, ăla era top. Când mă întrebau ăștia în oracole care e actorul meu preferat, ziceam evident Kevin Sorbo, Sorbo, ok. Îmi plăcea și Iolau, era destul de fun, dar totdeauna adică nici atunci și nici acum nu mi s-au părut acrobațiile alea, tot aveau niște, nu știu, vedeai că sunt fake, că sunt fire și, nu știu, era o fază în care aruncau cu niște pești în Xena și zburau așa foarte țepeni peștii prin aer într-un cadru separat ca să nimerească nu știu ce sac sau ceva de genul ăsta. Deci... Da. Și erau oricum foarte spectaculoase, adică nu exista episod în care să nu fie 2-3 tumbe în aer. Exact. În Hercules cel puțin 4-5 oameni care se suiau pe el și pe urmă el făcea chestia eroică de a arunca pe toți la o parte. Exact. Și desigur nu exista episod de Xena în care să nu bage strigătul ei. Exact. Deci ăla... Nu știu de ce îl făcea. Chiar așa de înspăimântător era. Adică mă gândesc că e mult mai... Dar nu. N-am idee, fi fost lupul ei dacic. Exact. Numele lui Zamolxes. Nu știu nimic de astfel de mențiuni în legendele Olimpului. Că ziceam mai devreme că are cele mai multe influențe din legendele Olimpului, deși it goes all over the place. Din păcate, să știi, pentru că era foarte la modă să discuți Xena, Hercule, ce episod am mai văzut cu colegii de clasă, eram foarte dezamăgită că majoritatea colegilor mei sau prietenilor din generală credeau că Xena este un personaj adevărat în mitologia greacă. Ce oameni ignoranți! Și apropo, ce mă enerva pe mine e că era tradus Hercule, deși eu în Legendele Olimpului l-aveam Heracle. Da, Heracle. Exact. De ce Hercule? Greșiți oamenilor! Bring Heracle again! Și apropo de Xena, că dacă toți suntem aici și pe aceea trecem la main. La surpriză. La surpriză. Nu spunem. Aveam o colegă de școală și am fost într-o excursie cu toată școala dar îi ziceam cenușăre Xena.
Nu știu de ce, sincer. Este probabil o invenție stupidă. Semna un pic cu Xena, probabil că de-aia. Dar partea de cenușăreasa, habar n-am. Probabil că eram noi mici și așa știam că trebuie să ne relaționăm la fete, să le dăm porecle. Nu știu, nu părea destul de flatată de... Nu știu, de obicei poreclele sau nicknames ar trebui să fie versiunea scurtă a numelui, dar Da, cenușăre Xena. Cenușăre Xena works. Era prințesă războinică? Which, Nu. by the way, răspunde și mie la întrebare. Pentru că serialul n-a răspuns niciodată. Xena era o prințesă războinică, right? Prințesă a ce? Poate era faptul că era războinică, dar era și prințesă ca model feminin, nu știu. Era fancy. Era... Exact, eu nu pot să exact. dorm aici, eu nu pot să mă bat cu acești oameni. Și te tai Bă, cu prințesă. sabia. Singura mențiune de prințesă este, știu că undeva pe la începutul primului sezon, sau cândva oricum pe la începuturi, apare un personaj, o împărăteasă cu o tematică asiatică și e prima care îi zice Xenei prințesă sau prințesă războinică. Dar mai departe de acest titlu, nu știu The de end. unde, da, nu știu de unde vine, nu știu, claim-ul de royalty. Da. Oricum, avem astăzi o surpriză pentru mulți fani ai Xenei, prințesa războinică. Eu și Sharkira, sau Sharkira și cu mine, vom face un quiz foarte legit, pe bune. De pe quizoni.com. Exact. Nu este deloc un site polonez cu niște quizuri fake. Și 100 de ads. Și, exact. În care să descoperim ce personaj din Xena, prințesa războinică, suntem. Înainte să pornim, tu cine sper că ești? Într-un fel, Joxer, într-un fel, și într-un fel, Gabriel. Eu sper un singur lucru. Să fiu Autolicus. Era preferatul meu. Care, by the way, și el era regele hoților. Cine i-a dat lui coroana de... Cine l-a făcut pe el regele hoților? Înțeleg că era cel mai bun dintre hoți. Dar cum să-i zici regele... Anyway. S-a ales democratic sau... Păi nu, că e monarhie. Da, nu, așa este, da. O monarhie a hoților. Cine plătea taxele acolo? În Hoția. Hoții. Oh my goodness. E o legătură. Exact. E ceva acolo. Bun, noi vom răspunde la aceste întrebări în paralel și la final vom compara răspunsurile. Suntem foarte curioși, ascultătorii noștri, ce personaje din Xena suntem, așa că vă încurajăm, o să punem link-ul în descriere, să faceți și voi acest quiz și să ne lăsați în comentarii sau pe Facebook. Apropo, da, avem și Facebook, avem și YouTube, că suntem aici. Puteți să dați un like, un subscribe, un comment, orice, un share. Puteți să ne dați audio recordings în timp ce încercați să țipați ca Xena. Exact. Facem o compilație. Ok. Așa de multe posibilități. Da. Hai să începem. Citești tu prima întrebare? Prima întrebare. Vrei să îl scoți pe prietenul sau prietena ta, adică amic, ca să-l înveselești? Unde mergeți? Cred că o să zic... Opțiunile sunt la cinema, la o cafenea, la un restaurant fancy, la shopping, cu semne exclamării, sure. desigur, și dancing, din nou cu semne exclamării. Da, ok. Tu o cafe. Hai că la o cafenea. Îmi place să vorbesc. Eu o să aleg să mergem la dans. Bun, următoarea întrebare. Prietenul, amicul, prietena ta cea mai bună te trădează într-un mod foarte grav. Mai târziu își cer scuze. Cum reacționezi? 1. Îi ierți? Ce legătură are cu Xena? Nu știu. 1. Îi ierți și vă împăcați. Hai să fim din nou prieteni. 2. Îi ierți, dar niciodată nu va mai fi prietenia între noi ca înainte. 3. Cum aș putea eu să iert un prieten care mă trădează? 4. Îi opresc circulația sângelui la creier. Da. Îi iert, dar nu o să fie la fel. Doar și așa ca e. Și eu tot asta aleg. A treia întrebare. Ești ambițios la lucru? La servici. La serviciu, da. Primul răspuns, da, vreau să urc pe scară.
Nu la locul meu de muncă de acum, dar aș putea să fiu ambițios la locul Job. de muncă potrivit. Nu. N-am ambiții. Exact. Să n-am ambiții. Ăsta e Joxer. Al treilea e răspunsul de Joxer, îți zic eu. Da, exact. Nu, mă bag pe, nu știu, Aries, probabil, sau nu știu. Yes, I want to move up. Da, și eu selectez yes, am ambiții, vreau să ascend scara corporatistă. A patra întrebare. Atunci când îți place de cineva, cum reacționezi? Îi dau cu ceacramul în cap. Îi dau un cântec foarte senzual de dragoste. Îi spun cenușă Xena. 1. Îi spun și, mă rog, I ask them out, adică îi zic să ieșim. 2. Doar dau câteva apropouri. Și 3. Aștept să văd ce fac. Ce fac ei? Asta e. Ce fac ei? Da, nu ce fac eu, exact. Păi, s-au căsătorit, au copii, sunt împliniți. Da. Prima. Asta devine un pic prea personal. Exact. Hai să zicem că prima, așa fac rechinii. Nu știu, rechinii. Eu o să aleg a doua, așa fac crechinoaicele. Hai, în sfârșit ceva legat de Xena, frate. Pe care zeu grec ți-ai dori să-l întâlnești? Ok. Primul, Ares, Zeus, Hades, Afrodita, Hermes. Well, Sharkif, ce alegi? Mamă. În Legendele Olimpului, Hades părea destul de boring, dar eu nu cred că era boring. Cred că era destul de badass. Deci, voi merge cu Hades. În Legendele Olimpului, mie cel mai mult mi-a plăcut, dintre zei, mi-mi plăcea Poseidon. Dar cum nu apare aici, o să-l aleg pe Ares, pentru că sper că se referă la Ares din Xena. Uite aici, întrebare. Dacă mai ții tu minte din serial, dintre sosiile Xenei, care a fost preferata ta? Diana, Meg sau Lia? Niște backstory. La un moment dat, în anumite episoade, apăreau niște fete care arătau exact ca și Xena. Sincer, nu mai țin minte decât pe una singură, și anume pe Diana, că era o prințesă. Chiar era o prințesă, nu războinică. Și vrea cineva să o asasineze și Xena și cu ea fac schimb de locuri. Și ea mergea, Diana, prințesa, mergea cu Gabriel și trebuia să bată cu hoți și ea fugea că era speriată. Și Xena îi se făcea baie, îi se pieptena părul de 100 de ori și chestia asta. Și cu una dintre sosii, by the way, se căsătorește Joxer cândva. Dar nu mai știu cu care. Okay. Cred că cu Lia, cred. Cred că cu Lia. Da, nu m-aș căsători cu Joxer. Hai că merg cu Meg, că nu știu cine e. Diana... mergi la RNG. Îmi place. Exact. Eu o să aleg pe Diana, că măcar mi-am adus aminte despre cine vorbeam. Cu cine crezi că ai fi, întrebarea numărul 7, cu cine crezi că ai fi prieten mai bun? 1. Cu Xena, cu Gabriel, cu Laoma, cu Autolycus, cu Ares sau cu Joxer? Laoma, să știi că e împărăteasa aia asiatică de care am zis că i-a dat titlul de prințesa războinică. Ok. Probabil cu Joxer, că avem glume la fel de proaste și de... Poate n-aș fi așa de enervant ca el, dar aproape. Eu o să-l aleg pe Autolycus, că vreau să știu cum e să fii prieten cu regele hoții. Da. Altă întrebare destul de cool. Da. Dintre antagoniștii serialului, care este preferatul tău? Callisto, Cezar, Iuliu Cezar, Hope și Dahak. Dahak Ok, nu știu dacă se referă la Dahaka din Prince of Persia, sigur nu. Țin minte, Callisto era amazoana aia blondă care era tot timpul obsedată de ambrozie. Știu doar că era una blondă, da, dar atât. De mâncarea zeilor. Îl țin minte pe Cezar și a apărut în mai multe episoade și era pretty cool. Restul nu știu cine sunt, așa că eu să aleg Cezar. Da, și eu aleg Cezar. Aș fi ales Ares, dar Da, era love-hate relationship, nu era chiar antagonist tot timpul, Alex. Scuză-mă, am zis Alex în loc de Ares. Sure, poate el era... Întrebarea numărul 9. Dacă ai putea să te duci înapoi în timp, ce ai dori să vizitezi mai degrabă? Grecia antică, Roma antică, Britania sau Asia? Din antichitate. Ambele, ultime două. Cred că aș alege Grecia.
păreau mai ok. Aveau și maratoane, aveau mai multe. Aveau teatre. Exact. Eu o să aleg Marea Britanie, Britania ca zonă antică, pentru că aveau druizi și au ajuns romanii acolo și au toate legendele cu cavalerii mesei rotunde. Cool. Ia zi, Sharkira. Următoarea întrebare, care din nou este complet legată de subiect. Da, mai ales că știm că Gabriel și Xena și toți s-au dus la școală. Desigur. Da, și întrebarea chiar este: intrai în multe belele la școală? Da, mediu, nu întotdeauna mă comportam bine la școală. Sunt foarte personale din nou întrebările astea. Eu o să răspund da. Da, și eu o să zic about average. Uneori eram foarte cu minte și disciplinat, alteori eram enervant și stricător și dăunător, parazit. Un subiect foarte bun de discutat la un următor podcast despre problemele pe care le cauzam la școală. Dar, întrebarea cu numărul 11. Ai prefera să-ți petreci vineri seara 1 cu prieteni, 2 uitându-te la un film, din nou legătură cu Xena, 3 citind o carte. O carte bună. O carte bună, scuze. Nu orice carte. Legendele Olimpului. Sau Hoții, nu știu, varianta reeditată. O să merg cu prima variantă, afară cu prietenii. Ok, tu trăiești o viață mult mai wild ca mine, așa că eu o să aleg watching a movie. Varianta 2. O să-mi iasă Gabriel, cred. Întrebarea numărul 12. Ce ai prefera să călărești? Un cal, o cămilă sau un elefant? Nu există nicio discuție, o cămilă. Un elefant. Bun. Am rezolvat întrebarea asta. Ții des ranchiună? Primul răspuns, da. E greu pentru mine să uit și să iert. 2. De obicei nu, dar am câteva resentimente cărora mi-este greu să le dau drumul. 3. Nu. Trebuie să ierți și să uiți. Este singurul mod de a trăi. Doamne, nu știu, sunt împleticit azi. De a trăi viața ca o prințesă războinică. Exact. Eu să aleg 2. Nu prea mă țin eu așa, dar câteodată chiar nu iert niște oameni. Eu i-am iertat cam pe toți, dar n-am neapărat gragi. Sharkif, pe mine nu m-a iertat. Hai să mergem cu varianta 3. Cumva o să uit la memoria mea, mai ales. Ok, deci pe asta mă bazez. Întrebare numărul 14. Asta e întrebare de aia de who do you ship? Preferi să o vezi pe Xena cu partener romantic, ok? Gabriel, Ares sau Hercules? Eu o să aleg Hercule, pentru că întotdeauna shipuiam Xena și Hercule și mai ales episoadele de crossover. Întotdeauna îmi plăcea. Exact. Și eu tot la fel, Hercule. Întrebarea numărul 15. Alege o armă. Sai, chakram, sabie, nu știu cum îi zice lui ăsta, băț. Quarterstaff. Da, băț, bâtă. Eu nu o să aleg bâtă pentru că Gabriel avea bâtă și eu nu vreau să fiu Gabriel. Exact. Aoleu, da. Și saiu e arma pe care o aveau Teenage Mutant Ninja Turtles, aia asiatică. Okay. Tridențelul ăla mititel. Chakramul e clar că sunt Xena și aș vrea să am posibilitățile open, așa că o să merg cu sabie. Da, și eu o sabie pentru că ce n-am înțeles niciodată e atunci când prindea înapoi chakramul, unde nu se tăia, frate, că îl lua cu atâta forță cum nu îi rămâneau tăcetele. Deci sabie. Sabie să fie la amândoi. Întrebarea numărul 16, pe care tu trebuie să o citești, nu? Eu? Tu? Noi? Eu? Tu? Ei? Eu? Hai că citesc eu. Gif-ul ăla cu Spider-Man. Exact. Ai prefera să călătorești cu trenul, avionul, mașina sau cu barca? Ia zi, Sharkira, cu ce ai prefera? Eu cu siguranță o să aleg mașina, pentru că mie îmi plac la nebunie road trips, pentru că întotdeauna mă asigur să existe snacks, să existe muzică bună, fac atmosferă, cânt, dansez, mă distrez, deci mașină. În cazul ăsta, tren. Stay off the roads. Ok.
Preferi să lucrezi într-o echipă, ca o echipă, acolo unde toată lumea este egală, sau să lucrezi într-un grup unde tu iei deciziile, să lucrezi într-un grup în care altcineva ia deciziile, sau să lucrezi singur? Interesantă întrebare care are legătură cu Xena. Exact. De aceea voi vota numărul 2. Da, și mie mi se pare interesant să lucrezi într-un grup, dar și să poți tu să iei niște decizii, dar cred că ar fi importantă diferența, depinde ce sunt acele decizii. Mă privesc direct sau e vorba de ce hârtie igienică trebuie să avem la baie? Roz. O să aleg cu piersicuțe, desigur. Exact. 3 pliuri. Da. Minim. 2 am ales și eu. Bun. Întrebarea numărul 18. Pe cine asculți cel mai mult atunci când trebuie să iei o decizie dificilă? Sfatul altor oameni. Da. 2. Intuiția personală. Sau 3. Propriile mele concluzii în urma unei contemplări adânci. Numărul 3 la mine, clar. Really? I overthink everything. Nu. Da. Eu dau, cum zice aici, my God. Deci direct cu mațele. Așa. Te enervezi repede? 1. Da, am un fitil scurt, ca să traduc motamo. Dar îmi place că zice I'm working on it. Dar încerc să... We all know. Exact. Nu, mi-a super mult timp să mă enervez. 3. Doar când e vorba de anumite lucruri. Ok, o să aleg prima variantă. La mine 3. You overthink, într-adevăr. Exact. De fapt nu. Bun, întrebarea numărul 20. Mamă, ne apropiem vertiginos. Altă întrebare care are foarte mare legătură cu... Eu cred că quizul ăsta este e ceva de la work, știi, de la job. Exact, ceva de recrutare. Să afle și informații despre cum ne-am comportat la job sau în echipă, dar în același timp și dacă ne place Xena. Exact. Bun. Pentru că următoarea întrebare, numărul 20, excelentă. Ce părere ai despre a trage un pui de somn? Le ador. Încerc să trag un pui de somn cât de des pot. Sunt ok. Aproape niciodată nu trag doar un pui de somn. Ia zi. Pentru că e foarte relevantă numărul 3. Aproape niciodată nu ațipesc așa. Really? Băi, random. Se întâmplă, dar aproape niciodată totuși. Eu zic că sunt ok. În sensul că mai aveam eu o vorbă mai de mult. Nu știu, o să mă întind și să văd dacă mai ia somnul. Să mă surprindă un somn. Da. Pe cine admiri mai mult? Xena, Gabriel sau Laoma? Știu că am zis de Gabriel că ea e, nu știu, povestea generică a unui sidekick care devine din ceva slab și așa în ceva puternic, dar voi zice Xena. Să prinzi chakramul ăla fără să stai degetele, e ceva demn de admirat. Și eu o să zic tot Xena. Da, se numește Xena the Warrior Princess, not Gabriel the good... The perpetual sidekick. Exact. Numărul 22. Te deranjează atunci când oamenii te subestimează? Da. Câteodată? Nu. Oamenii nu mă subestimează niciodată. Clar, da. Da, enervanților. Nu mai subestimați oamenii. Da. Sharkif, nu subestima our viewers at home care vor da like și subscribe la acest podcast. Parcă văd așa găleți de like. Ce cuvânt te descrie cel mai bine? Creativ, gânditor, violent, încrezător, loial, neînfricat. La mine e clar creativ. Da, cred că o să merg și eu pe partea asta. Îmi place mai mult. Adică să fim serioși, hoții. Okay? Hoții, exact. Adică hoții. Întrebarea cu numărul 24, cumva, iar are legătură cu tema. Da. De ce ți este cel mai mult frică? Înălțimi, întuneric, ocean? Nu mi este frică de nimic. Sau mi-e frică de strigătul ăla lui Xena. Eu aș zice, adică nu mi-e frică de înălțimi, nu mi-e frică de întuneric, mi-e frică de anumite lucruri, cum ar fi, nu știu, cutremure sau incendii, dar așa că o să aleg oceanul, că e singura opțiune care îmi rămâne. Da, eu înălțimi. Am antecedente de
a fi expus la înălțimi și să reacționez foarte amuzant acum în retrospectivă, dar da, mi-e frică de înălțimi. Îmi pare rău să aud. Cam personal, ia. Îți dorești copii? Completați cu vot secret. Deci, da, hai, plecați din viața mea, băi, chestionarelor. Exact, ce cu întrebările astea, gata. Următoarea întrebare cu numărul 20... Da, ai votat, da? Gata, da. Okay. Secret, întrebarea cu numărul 26. Ai prefera ca partenera ta 1. Să aibă un simț al umorului extraordinar, 2. Să-i placă să citească, 3. Să-i placă să meargă cu barca? What? Sunt la 1710. Vreau ca partenerul meu să fie un navigator priceput. Îmi place cum gătești și că arăți bine, dar mi-ar fi plăcut să-ți placă să mergi cu barca. Chris Evans, îmi pare rău, Chris Evans, arăți perfect, ești bărbatul perfect, dar nu știi să conduci o barcă. Ce bărbat e ăla care nu știe să... Da, cred că o voi alege prima. Da, simțul umorului, clar. Ai prefera să mergi într-o tabără, să te cațeri pe munte sau la un picnic? Ia zi. În tabără, subiect de discuție pentru alt podcast, am fost între clasa 7 și 8 în vacanță, a fost amazing. Notează acolo. Despre cățăra pe munte, eu mă împiedic în propria casă și îmi rup gâtul și mă înnec cu struguri. Așa că o să zic picnic, e cea mai safe versiune pentru mine. Da, și eu bag picnic. E mai lejer, se termină într-o zi. Plus că gândește cât de ușor este să faci Mănânci. picnic pe barcă. Wow, da. Bun, întrebarea numărul 28. Alege o băutură din următoarea listă. Iced tea, limonadă, Coca-Cola, apă, Irish coffee. Având în vedere că unul dintre username-urile mele implică cola, voi zice cola. Eu aș fi zis cafea, dar nu este cafea simplă aici. Eu, în general, în timpul zilei sunt 25% cafea, dar nu Irish coffee, pentru că alcool. Da, așa că o să n-avem aleg voie și la eu. lucru. Da, așa e. Nu ne lasă rechinii ăștia. O să aleg și eu tot cola. Și Sharkif, ultima întrebare. Drum roll. Sau nu mai știu. final, nu, la final. La final, scuze, da. Bun. Ce întrebare. Este destul de relevantă. Stai liniștită. Dacă ai avea un cal, ce culoare ți-ai dori să fie? Sunt doar sigură că va fi amazing calul. Look at my horse. Ia zi, Sharkira, ce culoare ai vrea să aibă calul? Nu am opțiunile în fața ochilor. Mi le poți citi, Sharkif? Da, scuze. Negru, alb, maro sau gri. Sur. Tocmai pentru că ai folosit adjectivul sur, eu voi alege sur. Tu ce vei alege? Hai că apăsăm butonul la 3. Are you sur? I am very sur about this. Da, eu voi alege negru. Așa, hai. Nu. 3, 2. Da, ok. Și. Yes! Adică, Sharkif, tu cine ești? Eu sunt Ares. Felicitări, eu sunt Autolicus, regele hoților. Wow! Wait, am uitat de drum roll. Wow, Ares. Deci, serios că mie Autolicus cred că îmi plăcea cel mai mult. Era un personaj excelent, era șarmant, era amuzant, era regele hoților, era the rogue archetype. Erau efectiv o plăcere episoadele cu el. Plus că era jucat de Bruce Campbell. Ok? Da, deci nota 10. Sunt regele hoților! Da, mă rog, mie îmi convine Ares. Totdeauna mi s-a părut badass guy. Și nu știu, și avea armura aia de piele, avea, nu știu, și brățările alea de piele. Păreau cool, știi, pentru un copil de 10 ani, 12 ani. Și pentru o fată de 12 ani, barba aia... Apropo de barbă, deci...
ciocul ăla, goatee-ul ăla care s-a transformat în mai multe chestii, că era uneori era legat cu Da, o niște dungă. favoriți de ea, așa Exact. secționați. Da, Băi, da, mie da. mi se păreau super cool. Și în perioada aia și mai târziu, adică, mă rog. Și când desenam benzi desenate, apropo, încă un subiect, S-a notat? da, personajul care mă reprezenta pe mine, se numea Joseph Fighter, doar așa ca idee, avea goatee de la, deci chiar mi se părea, mamă, cât de cool este să ai părul lung și barbă de aia. Da, adevărul e că era, honestly, tipul era hot. There, I said it, sunt multe fete care au 30 plus ani și care sunt de acord cu mine astăzi. I just know it, he was hot. Dați like dacă vi se părea că e hot. Da. Și dați subscribe dacă Autolicus vi se părea cel mai funny. Da. Și dați share dacă și vouă va ieși Tares. Trebuie să găsim opțiuni și pentru celelalte. Și dați like pe Facebook dacă și voi credeți că Joxer era un personaj degeaba. Hei, nu. Îmi pa- Era amuzant Hei, uneori. vreau să Joxer the strâng like-uri mighty. Tân. Aoleu, cu cântecul ăla lui. Da. Bun, atunci, zeu al războiului, Ares. Ești mulțumit de rezultatul tău? Da, nu știu cu ce să... Mă gândeam să vin cu o replică deșteaptă, dar nu. Vrei să ne batem? E ok, te-am lăsat deja fără portofel. Ha-ha, regele hoților! Fără replică, m-ai lăsat fără replică. Ți-am furat-o și pe aia, stai liniștit. Da. Mamă, fun. Like, subscribe și comment dacă vreți ca următorul să fie ce personaj din Sailor Moon suntem. Oh, wow. Sau putem să continuăm cu Hercule. Or that. Da. Deci, nu uitați, chiar sperăm să faceți și voi quizul ăsta cu noi și așteptăm comentariile voastre să ne spuneți în descriere ce personaj v-a ieșit. Dar până atunci, eu am fost Sharkif, Iar eu, Sharkira. iar împreună am fost, bineînțeles, The Retro Sharkcast. Pa, Sharkira. Pa, Sharkif. Numărul 17. Preferi să fii să lucrezi...